pe pirașul. Ce roace, o, ce Mâna nu vorbește și pe gama așa. Pe gama așa, să la băra ori mâna de biscătă răului. Hai mă și lasă ce ce rău. Păi setul la oce de la te. Rămâna, ce se vă zăune să? Coruption na ba ito? Coruption na to. Coruption ba na kayo? Damazur janle shari